Coman. Moruțan, o minge trimisă bine la Tănase, în flanc, Tănase, intră în poziție de șut, Tănase, Tănase, 1-0 pentru FCSB, al 8-lea gol pe care îl înscrie Tănase împotriva lui Dinamo. Tănase devine solitar liderul clasamentului golghetelor cu 15 reușite, dar mai important este faptul că FCSB începe meciul excepțional. Nu este offside, se vede foarte bine. Tănase întâmpinat de Radu, depășește ușor, trece și de Bejan. Nu ai voie să-l lași pe un șutor ca Tănase să ajungă într-o poziție atât de bună. Execuția lui nu-i lasă nicio speranță tânărului Eșanu. 1-0 pentru FCSB, repede în meci, din minutul 9. Să zicem că este asistul lui Moruțan, deși din momentul acelei pase, Tănase a mai avut foarte mult de lucru.